Vărsător, bine ai venit și mă bucur să te am aici alături de mine. Astăzi vom explora mesajele pe care spiritul are să ți le transmită prin intermediul etalării Crucea Celtică. Pentru cei care vă doriți să deveniți membri ai acestui canal, puteți acum accesa linkul din descrierea canalului sau chiar a videoclipului. Ok? Și hai să vedem pentru Vărsător ce mesaj avem din partea acestui oracol pentru tine. Ce mesaj avem din partea acestui oracol pentru Vărsător. Și avem luna nouă în zodia Rac. Relaxează-te. Poți să ai de a face cu un rac sau tu să ai acest plasament pe harta ta natală. Mai văd și fii umil, primul pătrar de lună în zodia Leu. Be humble, fii umil, fii smerit, fii modest, iarăși. Și lasă fricile să ți se dizolve. Ok? Hai să vedem pentru Vărsător ce mesaj avem pentru Vărsător, pentru tine. Relaxează-te, Vărsător, pentru că lucrurile se vor rezolva, indiferent de ce situație ai tu în viața ta în această perioadă. Lasă fricile să ți se dizolve și dă dovadă de modestie, dă dovadă de smerenie, aș putea să spun. Asta nu înseamnă că o vei face la extreme, că vei trece la extreme, însă relaxează-te, va fi totul bine. Ok. Ce avem aici? Nebunul. Nebunul este o carte a noilor începuturi, Cavalerul de bâte și 10 de bâte. Steaua este cartea ta. E ceva ce pe tine te împovărează sau această situație în sine o îngreunează și automat se resimte și la tine. E în același timp ceva care te pasionează și care îți cere să pășești în necunoscut, însă e ceva aici cu greutăți. Însă te știm pe tine că nu îți pierzi speranța, ever. Hai să vedem ce mesaje avem aici. Avem Asul de monede, Justiția, Pajul de bâte, 5 de spade și e minunat că lași această energie în trecut. Luna, poate te gândești la un rac sau un pești, 4 de monede, 8 de bâte, 6 de monede, 9 de monede și avem rezultatul posibil obținut, cartea Puterea. Este zodia, reprezintă zodia Leu și este zodia opusă ție. Poți să ai de a face cu un berbec, poate chiar acest card, Nebunul, să te reprezinte și pe tine. Un leu, cam atât văd aici. Și pești, rac pești. Între arcanele majore, însă tu poți să ai de a face cu un oricare alt semn zodiacal. Deci Asul de monede în situația de față pentru Vărsător. Asul de monede este o carte care anunță noi începuturi, la fel ca și Nebunul. E ca o sămânță valoroasă care îți este înmânată de nou început. Poate reprezenta o sumă de bani pe care tu să o primești sau
Un nou început care poate duce chiar înspre acel 10 de monede. Și avem și 9 de monede în frica sau speranța ta. Vom ajunge acolo imediat. Deci asul de monede, 4 de spade și regele de monede. E ceva legat de stabilitatea ta? Cu acest 4 de spade tu încerci să vindeci ceva în planul finanțelor? Poate ai început ceva nou pentru tine, poate încerci să dezvolți ceva aici. Și avem justiția. Justiția vorbește despre acte, documente, hârtii. Justiția în acest context și poate tu ai început ceva nou care îți cere să faci și anumite acte, să întocmești și anumite hârtii. De ce justiția? Ce este cu acest card justiția? Ce este cu acest card justiția? Regele de spade te reprezintă pe tine. Sau o balanță. O balanță gemeni, iarăși. Ai o anumită curiozitate pentru ceva anume aici. Poate și totuși este în provocarea din această situație. Cumva lucrurile nu se desfășoară atât de rapid pe cât ți-ai dori, tocmai pentru că tu ai de a face cu sistemul de justiție. Pentru unii poate fi și așa, cu acte, documente, hârtii. Nu este momentul potrivit aici sau ceva te împiedică. Pentru moment. Și avem pajul de bâte în subconștientul tău. Pajul de bâte este o carte care anunță foarte mult optimism și foarte mult entuziasm din partea ta. Este o carte chiar și a flirtului. Nu știu cât rezonează acest aspect cu tine, însă poate să reprezinte un copil, este un copil jucăuș acest paj de bâte și este clarificat de acest 10 de cupe. E cineva care ți-a trezit interesul cu acest 10 de cupe, e cineva care îți aduce această împlinire emoțională și văd și Marea Preoteasă. Poate fi vorba despre un pești, pentru că tot avem aici luna plină și luna plină urmează să o avem în data de 14. Este și eclipsă. Ok. De ce 5 de spade? De ce 5 de spade în energia pe care tu o lași în trecut? Poate un conflict, poate o decepție, poate ceva ce te-a rănit. Poate fi și așa. De ce acest 5 de spade? Moartea. O încheiere. Ceva cu finalitate. Poate ai acționat într-un anume fel în trecut pentru a finaliza ceva anume aici. Pentru că era decepție, de fapt. Ai spus un anume adevăr aici, iarăși cu acest cavaler de spade. Ai transmis un anume adevăr celelalte persoane care a venit cu această energie a 5-ului de spade. Și luna este în gândurile tale, luna vine cu secret. Poate această lună plină, așa cum am spus, este relevantă pentru tine. Poți să ai de a face cu un rac, cu un pești. Văd regina de monede și luna. E vorba despre această energie a lunii pline în zodia Fecioară.
Poate afli un secret în această perioadă, poate sentimentele, poate stările tale sunt foarte tumultoase, pentru că luna plină aduce și astfel de stări, nu doar împlinirea anumitor obiective ale tale pe care tu să ți le fi setat încă de acum 6 luni. Da, regina de monede. Și avem 4 de monede. Ce este cu acest 4 de monede? Magicianul. Și împărăteasa la baza pachetului. Cineva... Știi ce simt aici? Mai ales dacă este... Nu știu cât este o citire în dragoste, până acum nu am simțit acest lucru, dar cu aceste cărți să știi că simt acest lucru. Cumva se creează și un anume sentiment de posesivitate din partea cuiva anume și cu această împărăteasă, poate fi vorba despre un taur, o balanță, văd gemeni, fecioară aici cu acest magician, dorință de a ține de această persoană. Comunicare văd aici în acest context cu acest om. Și să știi, văd 8 de bâte și de aceea am pomenit despre comunicare. Și să știi că acest 8 de bâte îl avem și aici în starea ta emoțională și în același timp sfatul pentru tine. Te văd foarte dinamic, foarte dinamică. 8-ul de bâte este o carte care anunță mișcare și schimbare în situația ta în același timp. Este și o carte a comunicării. De ce 8-ul de bâte în sfatul pentru tine și în același timp starea ta emoțională? De ce acest 8 de bâte? Magicianul din nou. Și din nou împărăteasa. E ceva aici. Uite. E ceva ce îți aduce entuziasm. Însă, cu această carte, bineînțeles că apar și blocaje. Bineînțeles. Și nu te gândi că noi ceilalți nu trăim și noi astfel de blocaje. Așa e lumea aceasta plină de dualitate, în care noi trebuie să ne găsim echilibrul și moderația și să pășim pe acel drum al echilibrului și al moderației. Nu avem temperanța aici, însă așa am simțit să spun. 6 de monede este o carte a reciprocității și a generozității. Poți să primești o sumă de bani de la cineva din anturajul tău. Și când spun anturaj, de la muncă, poate fi o sumă de bani pe care tu să o primești. Și văd cavalerul de monede și 10 de spade. E cineva care se simte trădat aici. E cineva și 5 de spade. Poate este vorba despre această energie pe care tu o lași în urmă. Și e ceva cu încheiere aici. E ceva în jurul tău pe care tu încerci să-l lași în urmă. Da. Să te protejezi, văd aici. Încerci să te protejezi. Ok. Și 9 de monede este o carte din frica, este cartea din frica sau speranța ta. 9 de monede anunță independența ta și cred că în speranța ta tu îți dorești această independență. 9 de monede este o carte foarte bună care anunță abundență și avem, da, te reprezintă pe tine cu acest cavaler de spade. Abundență. Avem și 3-ul de monede, poate că și o promovare la muncă cu acest 3 de monede, poate că
primești o sumă de bani, la asta te gândești tu, asta speri tu. Și avem puterea. Puterea este pe final de perioadă și ni te arată pe tine aici puternic, pe coama acestui leu. Poți să ai de a face cu un leu, cu un semn zodiacal, o persoană grațioasă, o persoană poate ușor orgolioasă. De ce puterea? Ți se cere să rămâi puternic, puternică aici. De ce acest card, puterea? Pentru vărsător. Lumea. Să rămâi puternică pentru a finaliza acest capitol. Și uite, vezi tu, foarte interesant este faptul că avem în energia generală a întregii citiri nebunul și încheiem cu lumea. E vorba foarte mult pentru tine, pentru vărsători, e vorba foarte mult despre stabilitatea ta. Pentru că 4 de monede îl avem și aici, la baza pachetului, și îl avem și aici în viitorul apropiat. Stabilitatea ta. E vorba despre iarăși abundența ta. Poți să economisești bani. Și văd din nou luna. Din nou luna. E ceva cu transformare pentru tine. Stăteam și mă gândeam pentru tine luna, și mă refer acum la luna plină în zodia Fecioară, cred că vine undeva în casa a 8-a, dacă ai ascendentul în Vărsător. Și casa a 8-a anunță poate chiar faptul că poți să primești o anumită sumă de bani din moștenire sau ceva de genul ăsta. Hai să văd acum în joacă. Nu e absolut valabil pentru toată lumea, însă poate fi. Hai să văd pentru tine în joacă. Voi lua un mesaj ca răspuns pentru întrebarea ta pe care cred că ți-ai formulat-o deja, și văd aici recuperare și există oameni de ajutor. Există oameni de ajutor în jurul tău și poate chiar să rămâi pozitiv în ceea ce privește romantismul în viața ta. Poate fi vorba și despre așa ceva. Ok, dragilor, cam atât pentru această citire. Dacă rezonezi cu acest mesaj, nu uita să te abonezi canalului, să mai treci pe aici, să îmi lași o apreciere și un comentariu. Eu îți mulțumesc pentru faptul că mă lași să citesc din energia ta și te mai aștept aici. Te pup! Pa, pa!